copiii beneficiază, nu știu, într-un fel bine, că fac reviste cei de la o redacție, de la tipărez reviste care, nu știu, te face să te simți mai fericit așa. Îmi înmulțesc din zi în zi biblioteca și chiar îmi doresc să fiu să-mi îmbogățesc vocabularul și să știu să mă descurc în viață cu aceste lucruri. Dacă există ziare, reviste de cultură, cum e business-ul, cum e mai multe chestii, e mai bogată la, cum s-ar zice, la neuroni lumea. Vreau să vă spun, da, mersi. Vreau să vă spun că sunt de acord cu Mihai că lumea este mai bogată în neuroni decât cu revistele și cu cărțile pentru copii, da? Și vreau să vă spun că mie chiar îmi plac, am și citit unele reviste, Witch, de exemplu, dar așa, aplauze, așa, dar vreau să invit acum o fată care este nebunită după aceste cărți, aceste reviste, aceste cărți și vreau să o invit în scenă pe domnișoara Ada Ileana. Bună seara! Salutare, Ada, ce faci? Bine, mă bucur să vă văd! Vreau să mulțumesc în primul rând părinților și bunicilor mei pentru că mă susțin și mă încurajează, doamnei mele învățătoare pentru că mi-a deschis drumul spre fascinanta lumea cărților. Acum îți mulțumim, vreau să vedem nominalizații. Cea mai bună publicație pentru copii. Toxi. Witch. Lumea copiilor. Ok. Acum, hai să vedem cine este câștigătorul. Și câștigătorul la cea mai bună publicație pentru copii se acordă revistei Witch! Foarte bine, sunt foarte bucuros. El e mai pupăcios, așa. Felicitări! Care este publicația votată? Witch! Se întâmplă. A doua oară. Mulțumesc mult de tot celor care ne-au votat. Nu o să fiu modestă, revista Witch merită voturile voastre.